să se rezolve ecuația. Radical din x pătrat minus 1 totul la pătrat egal cu 3. Deoarece radical ce e 2, se pune condiția x pătrat minus 1 la pătrat mai mare sau egal cu 0 este, că e mai oricare fix sau pasiune reale, domeniul alt definiție este R. Radical din x pătrat minus 1 la pătrat fac modul de x pătrat minus 1, deci modul de x pătrat minus 1 fac 3. Modul de minus 1 dă minus în capul 1, minus 1 fac 1, modul de 1 fac 1, modul de 0 e 0. Ca să-i spun, modul e valoare absolută, deci pozitiv tot timpul. Acum, luăm f fix, fac x pătrat minus 1, este o parabolă. O intersectăm cu axul x, x pătrat minus 1 egal cu 0, pentru x egal cu plus sau minus, plus sau minus 1. La minus 1 e 0, la 1 e 0. În 0 e minus 1, la minus infinit, limite infinit, deci aici e plus, la infinit, infinit, aici e plus, deci aici e minus. Da? Parabola am interesat cu axul x, y egal cu 0 ecuația axul x, parabola este x pătrat minus 1, adică f de x, x pătrat minus 1, mulțit cu x plus 1 egal cu 0 de la pătrat minus b pătrat, a minus b plus a plus b, formul de cap prescurtat, x minus 1 egal cu 0, x1 egal cu 1, x plus 1 egal cu 0, x2 egal minus 1. Explicităm modulul, f de x modul de x pătrat minus 1. Aici e pozitiv, îl scriem cum el. Pentru, deci x pătrat minus 1, pentru x apasiu minus infinit minus 1, reunit cu 1 infinit. E 0 pentru x egal cu plus minus 1. Acum, aici e minus. Îi dau minus în capul meu, ca minus ăsta, cu ăsta să fie plus. Pentru x apasiu minus 1 și 1. Pentru că modulul e pozitiv. Da? Exact cum am spus cu minus 1. Dau minus din capul meu, cu minus de aici fac plus. Și acum se rezolvă ecuația. Modul de x pătrat minus 1 egal cu 3, pentru x apasiu minus 1, 1, reunim cu 1 infinit. Modul de x pătrat minus 1 fac x pătrat minus 1. Modul de x pătrat minus 1 egal cu 3, adică x pătrat minus 1 egal cu 3, x pătrat egal cu 4. Radical din x pătrat fac radical din 4, x egal cu plus sau minus, radical din 4, x egal cu plus sau minus 2. Care aparține 2, aparține 1 infinit, minus 2, minus infinit, minus 1. Sunt două soluții reale. Pentru x plus sau minus 1, 0 egal cu 3 imposibil, deci x egal cu plus sau minus 1 sunt soluții reale. Pentru x aparține minus 1, 1. Modul de x pătrat minus 1 fac minus x pătrat minus 1. Modul de x pătrat minus 1 fac 3. Minus x pătrat minus 1 fac 3. Adică 3 plus x pătrat minus 1 egal cu 0. X pătrat plus 2 fac 0. X pătrat e minus 2. Recand de x pătrat e plus sau minus radical de minus 2. X egal cu plus sau minus i radical din 2, complex. De soluțiile sunt x1 și x2, x2 minus 2 aproximă reale, sunt reale și le verificăm. 2, 2 la pătrat minus 1 e radical din 4 minus 1, 3 la pătrat, 3 egal cu 3 pozitiv, la fel, x1 e minus 2. Minus 2 la pătrat minus 1. Aici e 4 minus 1 fac 3. 3 la pătrat radical fac 3. Verifică. Pentru x3 egal cu i radical în 2. Și respectiv x4 minus i radical în 2. Pentru x3 i radical în 2. X3 la pătrat fac i radical în 2 la pătrat. I pătrat. I pătrat ori 2 fac minus 2. Că i pătrat fac minus 1. Deci radical de minus 2 minus 1 la pătrat, x3 la pătrat minus 1, radical de minus 3 la pătrat, radical din 9 e 3. Verifică. Pentru x4 e minus i radical din 2. Aici este minus i radical din 2 la pătrat minus 1, care e 2i pătrat minus 1, e minus 2 minus 1 la pătrat, e minus 3 la pătrat fac 9, radical din 9, 3, 3 cu 3, verifică. Deci soluțiile sunt bune, două reale și două imaginare. Dacă spune să se afle toate, sau dacă spune numai reale, în funcție de cel care a gândit exercițiul, da? A, el spune că i s-a pus mai real, eu am luat-o pe tot și pe complet. Da? Thank you.
să vezi cum apare modulul, ce e modulul. Deci, uite, modul de minus 1. Ca să fie 1, îi dau un minus în capul meu, ca minus cu minus să facă plus. Și aici, cu semnele, cu parabola, ții minte că noi puneam direct, puneam 0 al funcției. 0 al funcției care a dorit așa ceva este și mai mare bază cu un x. Băi, intersecția parabolei cu funcție, cu axa o x, punea bine, bine, dar mereu, măcar la câteva să înțeleagă elevul despre ce e vorba. Păi ecuațiile sunt niște intersecții cu axa o x. Nimic altceva.